Fie el atac al trupelor speciale ucrainene sau a rușilor răzvrătiți împotriva regimului Putin, atacul de ieri și capturarea celor 3 localități rusești atât de ușor ne demonstrează vulnerabilitățile și starea deplorabilă în care rușii înțeleg să-și apere propriul teritoriu pentru că combatanții au trecut ieri ca prin brânză în măreața Rusie. Sau poate fi pur și simplu oglinda stării de fapt a lipsurilor și pierderilor armatei ruse. Ziua 454 a războiului din Ucraina. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului, unde puteți găsi pierderile actualizate pentru ziua de 23 mai 2023. Potrivit stafului, noaptea de 23 mai, rușii au atacat obiective militare și de infrastructură ale Ucrainei cu rachete și drone iraniene Shahed, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului. Și acum să trecem la pătrunderea contestatarilor regimului Putin din Ucraina în Rusia de ieri. Așa cum se poate vedea din harta întocmită de Institutul pentru Studiul Războiului, partizanii anti-Kremlin au pătruns ieri destul de ușor pe teritoriul Federației Ruse și au ocupat cel puțin 3 localități. Unele surse că gruparea inițială de 50 de combatanți ar fi depășit cifra de 500 în acest moment. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, elemente ale Corpului de Voluntari Ruși pro-ucraineni, RDK, și Legiunea Libertății Rusiei, LSR, au efectuat un raid în regiunea Belgorod pe 22 mai. Surse ruse au început să raporteze în dimineața zilei de 22 mai că un detașament RDK și LSR, format din 2 tancuri, un transportor de trupe blindat și alte 9 vehicule blindate, probabil din imaginile care erau vehicule Humvee, au trecut granița internațională și au capturat Kozinka, o așezare din regiunea Graivoron, din regiunea Belgorod, la 600 de metri graniță cu regiunea Sumy. Mai multe surse ruse au susținut că gruparea a capturat apoi așezările Glotovo și Gora Polod, la 3 și respectiv 5 km de graniță, deși bloggerii militari au contestat afirmațiile că atacul a capturat complet Glotovo și Gora Podol, raportând în schimb că forțele RDK au ajuns doar la Casa de Cultură din Glotovo. Imaginile geolocalizate postate pe 22 mai confirmă că RDK a lovit un post de frontieră lângă Kozinka înainte de a trece granița cu cel puțin un tank. RDK a postat de asemenea imagini care arată corpul unui polițist de frontieră rus într-o stație de frontieră, probabil de la punctul de trecere al frontierei lângă Kozinka. Bloggerii ruși au susținut mai târziu că trupele ruse au reluat controlul asupra tuturor celor 3 așezări. Unele surse ruse au mai raportat că forțele ruse au respins grupurile de sabotaj pro-ucrainene în apropierea Dronovka, aproximativ 22 km nord-vest de Kozinka. RDK a postat în plus imagini în afara a 2 așezări din apropierea zonei de graniță din regiunea Briansk, dar natura acestei incursiuni este neclară și Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat dovezi suplimentare sau un discurs în jurul acțiunilor din regiunea Briansk pe 22 mai. Oficialii ucraineni au remarcat că sunt conștienți de atac, dar au negat orice implicare directă a forțelor armate ucrainene. Purtătorul de cuvânt al Direcției Principale de Informații, GUR ucrainean, Andrei Iusov, a remarcat că RDK și LSR sunt formate exclusiv din cetățeni ruși și a raportat că grupările au lansat o operațiune în regiunea Belgorod pentru eliberarea acestor teritorii de așa numitul regim Putin și a crea o zonă de securitate la graniță pentru a proteja civilii ucraineni de alte bombardamente rusești. Mikhailo Podoliak a declarat că Ucraina observă și studiază situația, dar nu are nicio legătură directă cu această situație, menționând că mișcările de partizani ruși antiregim armate sunt inevitabile pe fundalul războiului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 22 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal,
Abonează-te la Animatura!